Ce faceți, bă, mafioților? Bine. V-am găsit pe izolare la domiciliu. Cum iau pe domiciliu? Ziceți, bă, cum era izolare cu alea acolo? Auziți, băi, amețitelor, vedeți că dacă dau adunarea la mafioți, atâta vă zic, stați cu minți acolo. Vedeți că dacă dau adunarea la mafioți, așa un pic, pe subliminal 2-3 fraze, se închide la non-stop. Ce? 24 din 24 nu mai poți fi în casă. Unde te întorce ea? 24 din 24 nu mai poți fi în casă. Unde te întorce ea? Ce? Chiar dacă vine apocalipsa, nu ai cum să vorbești decât despre aruncătorul de flăcări, bazuci, cuțită reală. Tu nu ai cum să începi să vorbești despre făină și mălai. Nu vrei, mă, rușine? Fătălăilor! Pentru ce ați făcut, bă, băiatule, provizie? Că v-au trimis alea. Toți mafioții care au făcut provizii sunt femei. Fătălăi, femei, nu există așa ceva. Să te duci să alergi ca istericul după făină. Ce ai, băi, șceleratului? Ce? 24 din 24 nu mai poți fi în casă. Unde te întorce ea? 24 din 24 nu mai poți fi în casă. Unde te întorce ea? Ce? Deci, băi, vă dau eu sursa cea mai tare brânză la Kaufland. Ce, mă? N-ai, mă, pește ca la metro. N-au nicăieri, bă, băiatul. Pe la Carrefour, că îi aduc proaspăt doar marțea. Taci din gură! Taci din gură! Tăceți! Astea-s discuții de bărbați, bă, băiatule. Ia dracu, fileu și până pe grătar, mai lasne că ne-ai zăpăcit. Ce dracu pește-ai luat? Nebunule! Ce? 24 din 24 nu mai poți fi în casă. Unde te întorce ea? 24 din 24 nu mai poți fi în casă. Unde te întorce ea? Ce? Disperare și pe apocalipsă. Ahora vamos, estamos claros, vamos. Me imagino cuando tomas tu café, me imagino como tú me tratas bien. Imagino de todos escapamos, tú y yo, mano en mi mano. Claro que sí, yo no tengo amor. Claro que sí, yo no tengo amor. Claro que sí, nos entendemos, tú y yo, dos extraños. Ahora vamos. Claros, vamos, imagínate, ahora vamos, estamos claros, vamos. Mi mente pensando cómo puedo tenerte, pero no te preocupes, ahora soy más fuerte. Siempre te siento muy presente, así, tranquila mi amor, no preocúpate. Me imagino cuando tomas tu café, me imagino como tú me tratas
otra vez.